Bun găsit, stimați prieteni, la Proces Verbal. Ne aflăm pe cea mai iubită arenă din România. Este vorba despre stadionul Ilie Oană. Alături de mine se află domnul Radu Simionescu. Vă mulțumesc, domnule Simionescu, pentru faptul că, iată, ne întâlnim și aici, ne întâlnim și la Hipodrom, capitala tineretului, Petrolul 100, două evenimente care au loc în acest an în municipiul nostru și care, de fapt, se întrepătrund. În duminica aceasta, nu în weekend, duminica aceasta, pe Ilie Oană, va fi un eveniment mare prin care vom celebra 100 de ani de la înființarea celei mai iubite echipe de fotbal din România. Într-adevăr, aniversăm 100 de ani de Petrolul, este anul centenar, așa cum deja se știe, și practic îl serbăm și intrăm în anul centenar și practic începem nou sezon competițional de fotbal cu acest concert aniversar de 100 de ani, unde vom avea atât artiști mega cunoscuți, nu cunoscuți, cât și artiști locali. Bănesc cap de afiș, Smiley ar fi. Cu siguranță capul de afiș este Smiley, dar nu putem să neglijăm pe Puia, pe Chilafonii, pe Cabron, pe Nico, cât și alții artiști locali, mai ales că, de exemplu, Cabron a scris inclusiv imnul centenar. Atunci o să fie destul de frumos, pentru că practic îmbinăm și traducem pe stadion și pe prietenul nostru, Ștefan Petrei, este cel care a scris imnul Capitalei Tineretului. Un imn care antrenant, adică și care am văzut că a prins. Da, tinerii îl cunosc. Exact. Cel puțin tinerii îl cunosc. Exact, da. Și atunci, practic, asta ne și dorim, să umplem stadionul Ilie Oană, să repetăm povestea frumoasă de anul trecut de la concertul caritabil pentru perioada de pediatrie, astfel încât cât mai mulți ploieșteni se bucură de o muzică bună, de inclusiv partea de food-court și așa mai departe, iar e important să știe că acești bani care se vor strânge vor merge în centrul de copii și juniori a echipei. Și atunci este important de știu că, practic, prin a achiziționa un bilet, contribui și la o cauză pentru viitorul echipei. Interesant, așadar banii către centrul de copii și de juniori, de fapt, exact. și tineret. Ce așteptări aveți? Care sunt semnalele? E vreau că e începutul săptămânii, care sunt ultimele informații? Noi sperăm am văzut că sunt prețul biletelor, am văzut că este unul prietenos, adică da. nu sunt două tipuri de bilete, de 50 și 100 de lei. Având în vedere, nu știu, putem compara că la Coldplay, că este acum la mare modă cu tot scandalul care a fost, biletele au plecat de la 100 de euro. Păi da, au plecat, fiindcă a fost și domnul invitat și s-au dus până la 500 de euro. La aici ne avem un preț de 50-100 de lei, atunci, practic, oricine cred că își poate permite un bilet, măcar să-l facă cadou. Pentru cineva, cum spuneam, 50 de lei, acum da. La modul serios, sau 100 de lei, nu intri la un concert la ora actuală. Asta spuneam, că este un preț prietenos. Așadar, așteptările sunt ca Ilie Oană să fie plin. Da, ne așteptăm să avem peste 12.000 de participanți pe stadionul Ilie Oană. Va fi și zonă de VIP aici unde ne aflăm noi, vor fi în spatele nostru să fie scena și în fața scenei avem și o zonă de, nu neapărat de VIP, dar este zona normal cea mai aproape decât de scenă. Cine vrea să-l simtă pe Smiley cum respiră, cumpără la 100 de lei mai în față. Petele. Iar aici va fi plin, da? Tot gazonul de oameni. Experiența de anul trecut ne-a arătat că oamenii sunt dornici să vină mai degrabă pe teren decât să stea în tribună, pentru că atmosfera este alta, este prietenoasă, e de familie. Dar și tribunele și accesul în tribune vor fi permis. Normal, totul este deschis. Dar eu, ca și experiență de anul trecut, sunt convins că dacă vremea ne ajută și totul este în regulă, e mai mare plăcere pe teren. Bun, dacă n-am prins bilet pe teren, mă duc și în tribună. Sunt de acord cu dumneavoastră că... Corect. Așadar, aceste nume, echipa va fi aici, din informațiile care sunt ultimele. O parte dintre ei nu se știe încă dacă se întorc din cantonament. Dar o parte dintre ei... Da. Oricum, conducerea o să fie aici, legendele vor fi prezente și așa mai departe. Ce urmează după, acum de când cu Capitala și de când realizăm aceste scurte interviuri, prin care promovăm de fapt faptul că în Ploiești se întâmplă lucruri, că Ploieștiul prinde viață, adică despre asta vorbim. Cu fie că a fost la sfârșitul săptămânii trecute, a fost la Hipodrom, zeci de mii de oameni au fost acolo, fie că vorbim despre acest eveniment. Ce urmează? Săptămâna viitoare urmează Let's Play Festival, 5-7 iulie, o să fie, noi numim un festival al bucuriei al tinerilor. Este un festival de 3 zile, începe de vineri, termină duminică, avem Zdop și Zdup vineri, avem Iris și Filarmonica din Ploiești duminică, avem pe Țăndărică,
cât și alte trupe locale care vor concerta pe o scenă grandioasă, la fel ca cea care va fi și aici amplasată la Palatul Culturii. Pe lângă această parte de concertare, avem și diverse ateliere pe care tinerii noștri le vor organiza în centrul Ploieștiului. Aducem și food truck-urile și, normal, aflându-ne în perioada campionatului european de fotbal, normal că montăm și ecrane pentru ca publicul să poată să urmărească de vineri până duminică. De vineri până duminică. Atelier de meșteșugari. Va fi închis traficul? Spuneți încă da. Așa ne dorim, sperăm să obținem și avizarea să închidem pentru tronsonul Vasile Milea Tache Ionescu. Astfel încât să fie într-adevăr. Da, adică pentru că va fi este dificil. și simplă. Vrem pe acel segment în timpul dimineții, până la prânz, să aducem panouri de basket, mese de ping-pong, ca orice om să se bucure. Că practic asta este și ideea, să fie un festival al bucuriei, al stării de bine. Și ăsta este următorul eveniment și normal, după aceea continuăm cu altele. Deci de vineri, săptămâna următoare, da. Chiar nu mă așteptam așa curând, săptămâna următoare, de vineri până duminică, în centrul Ploieștiului, vineri, sâmbătă, duminică, concerte, exact. Ateliere, ping-pong. Da. De-aia și numim Let's Play Festival. Da, să ne jucăm așa. Exact. Da. Bun, așadar, duminică după amiază, vorbesc duminică seară. De la ora 18. Cu Smiley în frunte, dar continuăm cu Nico, cu Puia, zeci de mii de ploieșteni, sigur, de prahoveni, adică de fapt cred că e cel mai iubit brand al județului. Din afară, Petrolul Ploiești. Din Prahova. Petrolul este un brand național. Și atunci ne așteptăm, normal că nu avem cum să vedem cine cumpără bilet, că se cumpără pe platformă sau se cumpără de la vânzătorii ambulanți. Dar sunt mulți români care vor veni special ca să se bucure de acest moment. 100 de ani de petrolul, istorie, odată se întâmplă de fapt, da? Normal, odată e centenarul. Odată e centenarul, 100 de ani de istorie, 100 de ani de tradiție. Cu siguranță stadionul va fi plin, la fel și gazonul, da. E bine că ați deschis și gazonul, adică vedem și noi la Ploiești ce am văzut la Cluj, ce vedem la Cluj, că se poate. Fără... Încercăm tot 2024, încercăm să creăm cât mai multe evenimente pentru ploieșteni, pentru comunitatea ploieșteană și prahoveană, astfel încât să demonstrăm că și la Ploiești se poate, că nu, așa cum spune multă lume, este un oraș gri și doar dacă te implici, chiar poți să schimbi ceva, nu doar din gură să dai. Da, dați culoare. De fapt, dați viață orașului prin aceasta. Da, dăm play orașului prin aceste evenimente și pe de altă parte, sigur că din toamnă, din octombrie încolo, și tinerii de la UPG, studenții, mai vorbeam cu dumneavoastră și în cadrul altor emisiuni, se vor implica în Ploiești Capital. Oricum au început să implice. Studenții din alte orașe. Programul în sine este pentru tineri, despre tineri și cu tineri. Dacă n-ar fi acești mulți tineri care se implică, n-am face nimic. Inclusiv săptămâna trecută, care s-a încheiat la Hipodrom, am avut stand al UPG-ului cu studenți care s-au implicat la Hipodrom. Deci este evident că începe să crească nivelul de implicare pe toate segmentele de vârstă. Și asta este important pentru că tinerii simt că este pentru ei și despre ei, chiar dacă normal este evenimente deschise în toată lumea, și atunci aleg să se implice, pentru că noi în final asta și luptăm, să le construim acea alternativă. Și faptul că e bine că puneți în evidență, am făcut și o emisiune, spunea și rectorul UPG, e bine că puneți în evidență faptul că Ploieștiul este oraș universitar. Adică parcă nu există universitatea aia. Și ușor, iată, o integrați și poate și la anul și peste 2 ani studenții de la UPG se implice activ în viața Ploieștiului. Noi încercăm, prin evenimentele care le avem, inclusiv avem anumite proiecte dedicate pe care le facem în cadrul UPG, special ca să ne putem duce și către acel segment. Vă mulțumesc, domnule Radu Simionescu, informații ca de obicei interesante și mă bucură faptul că iată și peste 2 săptămâni, dragi prieteni, va fi la Ploiești, va fi în centrul Ploieștiului, va fi viață. Despre asta vorbim, însă până atunci ne vedem duminică aici pe Ilie Oană să strigăm împreună cu toții Hai Petrolul, 100 de ani, centenarul celei mai iubite echipe de fotbal din România. Rămâneți sănătoși!